sunt Chloe-nela și bine ai ajuns pe canalul nostru la o nouă poveste. Astăzi vom vorbi despre câini, mai ales despre câinele din această poveste pe care îl cheamă Fergus. Vreau să te întreb, tu ai un câine acasă? Un cățel? Cine are un cățeluș? Vreau să-mi scrii la comentarii cum îl cheamă pe cățelușul tău. Sau dacă ai o pisică, cum o cheamă pe pisica ta? Sau dacă ai un alt animal de companie. Uite, povestea de astăzi se numește Când o să cresc mare. Despre ce e oare povestea? Haideți să ne facem comod, uite așa, și să înceapă povestea. Fergus, așa îl cheamă pe cățelușul nostru, își făcea toaleta de dimineață. Mami, când am să cresc mare, cum trebuie să fiu? A întrebat el. Mama a rămas un pic pe gânduri, apoi a spus zâmbind. Trebuie să fii curat. Acum stai cu minte, în timp ce îi făcea toaleta de dimineață. S-a gândit Fergus. Asta-i tot? S-a dus să-și caute frații și surorile. Cum trebuie să fiu când o să cresc mare? I-a întrebat el. Jucăuș! Au râs cățelușii, fugărindu-se prin poiană după fluturaș. Ducându-se la plimbare, Fergus s-a întâlnit cu Buster, care stătea în poarta lui. Buster, tu cum crezi că trebuie să fiu când o să cresc mare? Folositor, a lătrat Buster, gonind o pisică de pe gardul lui. Hai să vedem cum trebuie să mai fie un cățeluș. În parc, Fergus a zărit-o pe Penelope. Bună, Penelope, tu ce crezi? Cum trebuie să fiu când o să cresc mare? Îmi pare bine că te văd, Fergus. Aș spune că încântător, a răspuns Penelope și a plecat mai departe. Un câine trebuie să fie încântător, folositor, jucăuș și curat, și-a spus atunci Fergus în sinea lui. Să vedem ce e mai departe. Chiar atunci a trecut pe acolo Bolt, iute ca săgeata, urmărind un iepure. Cum trebuie să fiu când o să cresc mare, Bolt? Spune-mi, te rog! Rapid! A găfuit acesta în timp ce iepurele dispărea în brlogul lui. Un câine trebuie să fie rapid, încântător, folositor, jucăuș și curat, a zis atunci Fergus. În drum spre casă, Fergus a văzut-o pe Maggie, stând lângă poarta fermei. Bună, Maggie! Tu cum crezi că trebuie să fiu când o să cresc mare? A întrebat-o atunci el. Ascultător, a spus ea, grăbindu-se să răspundă la fluieratul fermierului. Aha, a recapitulat Fergus. Un câine trebuie să fie ascultător, trebuie să fie rapid, trebuie să fie încă cum copii. Încântător, i-a spus Penelope. Folositor, jucăuș și mami i-a zis cum să fie. Curat, exact. Când aproape ajunsese acasă, i-a ieșit în întâmpinare prietenul lui, Jester. Bună, Jester, am tot încercat să aflu cum să fiu când o să cresc mare. Tu ce crezi? Prietenos, a spus Jester și au dat din coadă unul altuia. Ce interesant este! Mama îl aștepta. Pare un pic îngrijorat, Fergus. Ce s-a întâmplat? Am întrebat pe toată lumea cum ar trebui să fiu când o să cresc mare, a zis el. Și fiecare mi-a dat un alt răspuns. Trebuie să fiu prietenos, ascultător, rapid, încântător, folositor, jucăuș și curat. Chiar poate un câine să fie toate astea la un loc? S-a gândit atunci Fergus. E cam mult pentru un cățeluș, a spus ea. Dar de fapt trebuie să fii doar iubit, i-a zis mama. Uite așa. Deci, dacă noi suntem iubiți, putem fi și ascultători, și prietenoși, și cum mai erau la noi acolo copiii, și jucăuși, da? Uite, asta avem noi nevoie. A
Acum, ca să simțim iubirea, mergeți la mami sau la tate, sau eu aș zice chiar și la surioara sau la frățiorul vostru, dați-le o îmbrățișare și spuneți-le cât de mult te iubiți și apreciați. Eu, Clownela, te pup, dar stai, înainte de a pleca, te rog frumos, abonează-te, pune un like și dacă ți-a plăcut povestea, o să mă bucur să faci distribuire! Pa, pa!